Un gând astăzi din cuvântul lui Dumnezeu. Cum să avem o minte sănătoasă? Asta este un lucru care doresc mulți oameni în ziua de azi. Biblia ne dă răspunsul, ne dă un formular. Dragii mei, nu trebuie să mergem la farmacie să descoperim o pastilă. Nu trebuie să mergem la consilier să discutăm toate problemele care ne-au deranjat în trecut. Biblia spune așa, Psalmul 111:10, frică de Domnul este începutul înțelepciunii. Toți, vezi ce spune aici? Toți, nu unii, nu puțini, toți ce o păzesc, adică păzesc cuvântul lui Dumnezeu, îndeplinesc cuvântul lui Dumnezeu, au frică să pună în practică ce spune Dumnezeu. Toți ce o păzesc, uite-te la promisiune, au o minte sănătoasă. Au o minte sănătoasă. Dragii mei, asta este o mare valoare. Că putem astăzi să stăm în liniște, să avem o minte limpită, să nu fim deranjați, îngrijorați tot timpul. Lui Dumnezeu îi pasă să ne dea o minte sănătoasă. O găsim aici în cuvântul lui Dumnezeu. Vreau să spun că am văzut de multe ori când sunt îngrijorat, când sunt deranjat, când îmi vine să pierd minte, când apuc să citesc cuvântul lui Dumnezeu și să o îndeplinesc, Dumnezeu îmi dă o minte sănătoasă. Asta este promisiune, asta este gând care Dumnezeu are pentru tine astăzi, că poți avea o minte sănătoasă. Domnul să fie lăudat. Amin.